și cu Captain două de Stanley 76.94. Ok. Cum a fost în seara aia cu cele două femei? Dar dă zoom, nu te duce mai aproape. Primitivule. Bă, primitiv e basisul dintr-o grupă de metalcore, lăsați-l în pace. Hai, mă, povestește-ne cum a fost. Cum le-ai convins și cum a fost? Ce păreri l-au avut? Dragi tăvărăși, trebuie să spun două chestii. Și eu am obicei să fiu succint. Nu-mi place să spun foarte multe treburi la un loc. Le-am convins greu și a fost mișto. Vă mulțumesc. Arătau bine? Și ele și eu. Am înțeles. E bine că e și imagine. Fără imagine de sine nu faci nimic. Oleu, uite ce ochi are. Mă, dar asta rămâne chiar gris în seara de întristire. Eu rămân alb și cu 2-3 păți fac acolo, să nu mă rasă totul. Asta înseamnă să fii blănos, spuneți. Hai că suntem amândoi așa pe model cu Romanion. Hai, mă, zic cum a fost prima oară atunci. Bă, Zic că nu și la pot să Polici spun când a decât fost prima că- oară. nu pot să spun decât că nici acum nu vine să cred. Ce de cu aia? Pentru că în momentul ăla nu aveam o părere extrem de bună. De ce? De ce, mă, că ești tu bani de treabă? Sunt un băiat de treabă, dar tocmai de aia! Ia Bă. zice. Hai, mă, zi, mă, fără ca să te e ridică. foarte multe sfângărete. Nu, dai, ești Cam la deștept. fiecare noi din. Zi de ce, bă, pare bună pe tine, de Bre, ce? hai să spun o chestie. Ia zi, hai, zi acum. Pe tine să învăța maică ta când erai mic, sau leacă mai tinerel așa o leacă, Aha. că e bine să le dai fetelor flori, să fii prietenos, să fii simpatic, Să fiu menos, mă. să fii omenos, cum zici tu. Așa, așa. Și faza cu într-o fată să nu dai nici cu o floare. Dar cu ce să dai, mă? Bă, hai să spun un secret. Când ești căsătorit, parcă merge. Dacă vrei să tragi și tu ca omul, că ești nefutut, ca un câine de ăla care îi călduri, frate, nu merge. It doesn't fucking work. Te duci, bă, du-te la o țigancă florăreasă, du-te cu flori. Du-te pula mea, mâncă-ți pula ta, ai și eu vreo 2 chile. Nu mergi. Te duci la o colegă. Ce-s florile astea? Eu primesc nu mai știu câte de alea. Exact. Pula mea le spune, la flezi, la flezi, la flezi. Bă, nu știu ce pula mea era flezi, dar cred că miroase urât. Așa. Apeși. Du-te la o tipă o leacă mai mare și să spună, bă, și tu? Și la 6-lea minutul ăsta. Bă, și atunci încep să te întrebi. Bă, ce pula mea? Bă, nu mai tremura camera, bă, că nu mai dau interviuri. Hai, mă, zice. Un văzut serios. Bă, concluzia e, o să dau niște materiale, tragi concluziile tale. Aha. Eu te-am distrat aici. Aha. Îmi place să cred că se mai distrezi și pe alții după aia. Băieți, da, mai ales că băieții distrezi la mine. Bă, învățați în pula mea ceva. Hai, bă.